Numele meu este Nicolae Florina Valentina și sunt unul dintre cei 4 membri fondatori ai Fundației Pan Quantic. Unul dintre colegii mei, Dumitru Pănculescu, a reușit să copieze, practic, un conifer, un brad, și să-l transforme, să-l materializeze într-un aparat electronic care are exact aceleași funcții pe care le are și bradul din pădure, adică depoluează aerul. În linii mari, aparatul este compus din 3 părți esențiale: sursa de alimentare, sursa de pompaj și generatorul electrohidrodinamic. Aici, între plasă și vârfuri, exprimându-ne la modul brut, se întâmplă tot fenomenul, se formează un câmp dinamic în cadrul căruia au loc aceste procese la nivel cuantic. Care ar fi modul de depoluare, de purificare a aerului? Este vorba de un câmp disruptor, plasmă rece, ozon. Efectul constă în bombardarea mediului gazos cu electroni rapizi. Rupe legăturile dintre gazele care alcătuiesc aerul, arde impuritățile în plasmă rece. Plasma rece, de fapt, este foc, care omoară, practic, virusurile. Din plasma rece, gazele se descompun, nu se compun. Intervine ozonul, care vine și completează. Obținem ozon pur, ozon adevărat. Ozonul e o stare specială a moleculei de oxigen, de la 3 la 25 de atomi. În domeniul medical sunt foarte multe zone în care poate fi utilizat. În domeniul afecțiunilor respiratorii, pornind de la banale răceli până la astmul bronșic. Aparatul curăță, dar și sterilizează mediul. Ori trăind într-un spațiu în care aerul este curat, imunitatea organismului crește, iar omul nu poate să aibă decât beneficii.